Noi Cum să ți se credem întâmple că ție? nu există violență domestică, există doar la cei needucați și săraci. Mhm. Ori este cea mai mare eroare, există absolut în toate păturile sociale, profesionale și financiare. De ce unii dintre noi, în momentul în care ne confruntăm cu abuz, violență, reușim să ieșim repede dintr-o relație de genul ăla, în vreme ce altora dintre noi ne e greu să părăsim situația respectivă? Și ăsta e un lucru care este greu de înțeles uneori pentru oameni, și în ceea ce privește copiii, și în ceea ce privește relațiile de cuplu, și în ceea ce privește relațiile de prietenie. Da. Și noi numim acea perioadă etapa în care nu pot cu tine, nu pot fără tine. De aceea multe separări se produc fie la începutul fazei de diferențiere, fie înspre finalul acesteia, când își dau seama că nu pot să treacă la partea de acomodare. Plus tot mitul femeii ca fiind baza mariajului. Mhm. Doamne, dacă tu vorbești frumos, Tu trebuie dacă tu știi cum să-l iei. Noi vorbim aici de presiune asupra femeilor, dar există o astfel de presiune generată de acest mit și asupra bărbaților. Mhm. Că Bărbații, trebuie dacă să fii cedează, providerul. exact, dacă cedează profesional, depresia și patologiile asociate sunt imediat înflorite. Și, încă o dată, studiile ne arată foarte clar aceste costuri și pentru bărbați. Mhm. Este că noi n-am fost obișnuiți ca adevărul să se spună blând. Mhm. Noi am asociat adevărul cu agresivitatea. Noi am asociat puterea cu cei agresivi și nu cu cei blânzi. Și mai am o întrebare legată de aceste retrăiri ale evenimentului. Dacă tot suntem la subiect, ce poate să le declanșeze? Salutare, dragilor! Bine v-am regăsit la cel de-al 3-lea episod al seriei Pe ce lume trăim, în care încercăm să înțelegem mai bine ce se întâmplă în momentul ăsta în societatea românească și nu numai, cum navigăm mai bine tensiunile pe care le resimțim în ultima perioadă în societate și cum putem să ne adunăm la final de zi și să ne uităm mai degrabă la ce ne aduce împreună decât la ce ne diferențiază. Anterior, în primul episod, Paul a vorbit împreună cu Raluca Anton și cu Petronela Rotar despre perioada alegerilor prezidențiale și cum s-au simțit pentru fiecare dintre ei zilele respective. Într-un alt episod, Luciana împreună cu Gelu Duminic au vorbit dintr-o perspectivă sociologică atât despre perioada alegerilor cât și despre componenta asta de violență, în special de violență de gen. Astăzi revenim la perspectiva psihologică, de data aceasta cu focus asupra violenței și abuzului în relații de cuplu, pentru că e o temă foarte prezentă la momentul la care înregistrăm în societate. Pentru cei care nu m-ați mai văzut, numele meu este Adrian Dinu, sunt parte din echipa Mind Architect, sunt trainer, psiholog și în prezent masterand în psihologia traumei. Am alături de mine un invitat foarte special, o persoană pe care o admir pentru capacitatea ei de a sonda în psihicul uman și de a explica foarte clar și coerent ce și de ce se întâmplă acolo. Diana Vasile este la propriu doctor în trauma de familie, reziliență și creștere post-traumatică, asta a fost tema doctoratului ei. În prezent este lector în psihologie la Universitatea București, este psihoterapeut și este fondatoarea și președintele Institutului pentru Studiul și Tratamentul Traumei, roluri din care predă, comunică și ajută atât psihologii cât și publicul larg să înțeleagă mai bine resorturile noastre interioare. Este fascinată de forța și de capacitatea oamenilor de a se recupera și de a-și reveni din experiențele dificile și traumatizante. E convinsă că avem mai multe resurse decât ne imaginăm și totodată că depindem mai tare unii de ceilalți decât ne-ar plăcea să credem. Diana, bine ai venit în studioul Mind Architect. Bine v-am găsit și mulțumesc mult pentru invitație. Mulțumim că ai acceptat invitația, pentru că e o conversație, îmi vine să zic, delicată, dar necesară despre ceea ce se tot întâmplă în jurul nostru. Pentru că, cel puțin la momentul înregistrării, suntem cu încă 2 știri proaspete de cazuri de persoane care au fost chiar ucise de partenerii lor de cuplu, actuali sau foști. Aș vrea să plonjăm direct în subiect, mai ales că vrem să abordăm în așa fel încât discuția asta să fie relevantă și pentru persoane care ar putea să fie ele în situația în care sunt supuse abuzului sau violenței în relații de cuplu, dar și pentru aceia dintre noi care poate avem în preajmă alte persoane care trec prin asta.
Și prima întrebare ar fi pentru tine, de ce unii dintre noi, în momentul în care ne confruntăm cu abuz, violență, reușim să ieșim repede dintr-o relație de genul ăla, în vreme ce altora dintre noi ne e greu să părăsim situația respectivă? Ca în multe dintre situațiile umane pe care vrem să le discutăm, factorii sunt multipli și mai și interacționează între ei. Deci o să încercăm să avem o discuție cât se poate de simplă și pe înțelesul oamenilor. Așa că aș enumera câțiva factori. Un element, un factor, este faptul că fiecare dintre noi avem înnăscut instinctul agresiv. Doar că în funcție de educația pe care o avem, în funcție de structura genetică cu care ne naștem și în funcție de interacțiunea dintre cele două, fiecare ne descurcăm cu acest instinct agresiv mai bine, adică îl înțelegem, îl gestionăm, îl stăpânim. Sau adică găsim forme acceptabile în care să-l deversăm. Astfel încât să găsim o formulă bună, acceptabilă social și chiar constructivă. Adică de a construi lucruri, relații interumane cu ajutorul său, în timp ce, sigur, la polul opus, vorbim de oameni care sunt în controlul instinctului agresiv. Deci nu ei își gestionează instinctul, ci instinctul dă peste ei. Și am putea zice că peste ei. Sunt controlați cel puțin temporar. Exact. Și atunci, în funcție de gestionarea instinctului agresiv, apoi un alt factor, în funcție de gândirea noastră despre agresivitate. Și cred că episoadele anterioare au acoperit destul de mult despre perspectiva asta generală, da, modul de gândire social despre agresivitate, atunci o să apelăm la mai multe sau la mai puține acte agresive și o să acceptăm mai multe sau mai puține acte agresive. Da? Adică fac o comparație, poate în perioada comunistă, apropo de violența de cuplu, era important, te bate, nu te bate, ți aduce bani acasă, e important, e un cuplu bun. N-ai un bărbat bun, te poți baza pe el. Te poți baza pe el, da? Mai rar se discuta asta la femei, da? Cu agresivitate. Astăzi, sigur, lucrurile s-au schimbat, nu într-atât de mult încât să nu mai avem acest tip de formulă, dar e ca și cum încă mai găsim în mentalul general faptul că agresivitatea, violența e parte din relațiile noastre. Ori acest tip de formulă ne poate face pe unii să acceptăm spre zero acest tip de manifestare, iar pe alții să fie mai îngăduitori, mai acceptanți, mai temători dacă părăsesc o astfel de relație. Și un alt factor pe care l-aș deschide și l-am lăsat la final pentru că sunt de fapt un factor și el include mai mulți factori, este modul în care noi construim relațiile în timpul dezvoltării noastre. Deci, noi suntem făcuți să avem relații bune. Copilul este natural dotat cu capacitatea de a da semnale în relația cu părinții, de a primi afecțiune, de a gestiona inputurile acestea care vin spre el, dacă acestea sunt potrivite naturii umane. Dacă nu sunt potrivite naturii umane, atunci instinctul agresiv este obligat să apară. Și atunci aici apar, de asta spun, o mulțime de alți factori care pot să genereze din relația părinte-copil și ulterior din celelalte tipuri de relații semnificative, deci colegi, bunici, unchi, mătuși, colaboratori, da? Mergând mai departe pe linia dezvoltării, pot să apară alte tipuri de relații semnificative care, dacă nu sunt potrivite pentru natura noastră umană, atunci generează un plus de agresivitate. Și ne putem obișnui cu asta. Ne putem obișnui cu relații tensionate, stresante, da? Care implică, să zicem, o doză mai mică de agresivitate. Ne putem obișnui cu relații agresive, da? În care conflictele sunt intense, în care pasiv-agresivitatea este baza relațională și, evident, există și relațiile pe care noi le numim toxice, în care oamenii pot să stea foarte mult pentru că nu mai realizează ce se întâmplă. Nu realizează și e și o componentă de le e greu să spună nu în contextul respectiv? Le este foarte greu să spună nu pentru că ei n-au învățat să spună nu.
Adică dacă în istoricul relațional relațiile au fost tensionate și agresive, nu există nu. Deci n-ai ce să spui. Oamenii, ceilalți, privitorii, martorii, o să spună, da, de ce nu spune nu? De ce nu spune stop? De ce nu pleacă? Da, exact. Asta apare foarte frecvent. Da, dar ceea ce nu se înțelege este faptul că nu s-a putut pleca de foarte devreme. Din relațiile semnificative noi nu putem pleca. Da, că în momentul noi în care suntem făcuți să stăm în relații, noi suntem ființe relaționale. Da. A nu fi în relație înseamnă pentru copilul mic a fi în risc de moarte. Deci nuul nu este parte din structura noastră decât dacă el se dezvoltă în relațiile semnificative. Practic e, după cum am mai abordat și anterior în alte episoade noi, în esență sunt pus în situația în care am nevoia de atașament și am componenta asta de a depinde de niște oameni de care am nevoie pentru supraviețuire și am componenta de autonomie, nevoi din sfera de a mă manifesta eu. Da. Dar dacă am de ales între ele, la vârsta aia nu am altă opțiune decât să aleg atașamentul, indiferent ce înseamnă asta. Inclusiv dacă asta înseamnă trebuie să mă adaptez în așa fel încât să... Aici poate, dacă am încercat să le spunem oamenilor, este pe de-o parte o nevoie, așa cum ai punctat mai devreme, dar este și un impuls. Adică este o tendință naturală de a te duce spre cineva. Asta înseamnă că, așa cum înțeleg eu atașamentul, sigur că discutăm despre o nevoie, dar este în același timp nevoia aceasta te mișcă către celălalt. Și mișcarea către celălalt este prioritară față de mișcarea pe cont propriu. Adică de a te separa de celălalt. Și separarea de celălalt nu presupune absența celuilalt. Așa, presupune tot prezența celuilalt. Și ăsta e un lucru care este greu de înțeles uneori pentru oameni, și în ceea ce privește copiii, și în ceea ce privește relațiile de cuplu, și în ceea ce privește relațiile de prietenie. Când te retragi și ești pe cont propriu, celălalt nu dispare din interiorul tău. Da? Deci vorbim de cele mai multe ori pentru relații de căutarea proximității celuilalt. Asta înseamnă atașamentul. Da? Și atunci tu vrei să te retragi pe cont propriu, dar n-ai vrea să știi că celălalt dispare pentru că tu te retragi pe cont propriu. Da? Și atunci de aceea vorbesc în relații și probabil că mai auzit cu siguranță în alte contexte, că am nevoie de celălalt ca să fiu eu însumi. Deci am nevoie de celălalt ca eu să învăț să spun nu, am nevoie de celălalt ca eu să pot să spun stop și să mă simt confortabil spunând nu și să mă simt confortabil spunând stop și să cred că nuul și stopul meu vor fi luate în seamă. În relațiile agresive, în relațiile înalt stresante, nuul și stopul nu sunt luate în seamă ca fațete ale nevoii noastre de atașament. Pentru că noi credem că nevoia de atașament este doar să-i spui da celuilalt. Nu și partea în care îi spui nu și să fie ok și să fie primit și să fie respectat. Ori vorbeam de persoanele care stau sau nu stau în aceste relații, o astfel de diferență este marcantă în cele două grupuri. Cei care pot să iasă sau pot să plece sau pot să vadă primele semne și să se retragă sunt cei care stau foarte confortabil cu nu. Sunt cei care pot să spună nu, n-am cum să stau în alte relații. Mai există și alte persoane cu care aș putea să construiesc relații bune. Asta voiam să aduc în discuție. Faptul că adulți fiind, avem posibilitatea să zicem, în raport cu acest celălalt, nu-mi place ce se întâmplă, nu-mi respectă nevoile, nu ține cont de ceea ce îi spun, nu e sănătos ce se întâmplă aici și atunci mă retrag. Sigur, dar asta este o opțiune teoretică pentru cei care n-au avut ocazia să facă asta. Uneori nici nu intră în câmpul conștiinței că ar putea să facă asta. Alteori intră așa marginal, în sensul că se gândesc, sigur, uite, alții spun, dar eu n-am de ce să spun nu. Și se focusează doar pe elementele care sunt pozitive în relația respectivă. Doar pe elementele pozitive sau și pe culpa și vina proprie? Sentimentul că poate am făcut și eu ceva care a declanșat. Cu siguranță, elementul pozitiv este interpretat de o astfel de persoană ca fiind celălalt face lucruri bune, eu sunt cel care nu, sau cea care nu face ceva în regulă. Eu trebuie să mă ajustez. Pentru că
încă o dată, în relațiile timpurii în care a dezvoltat astfel de strategii în care nuul său nu este posibil, ea trebuie să spună doar da. Trebuie să spună doar, trebuie să mă modelez pe celălalt, trebuie să găsesc eu soluții, trebuie să găsesc eu strategii. Da. Și atunci... Să fiu vesel, să fiu absolut, performant, să fiu cu minte, să fiu invizibil, să nu deranjez deloc. Să nu deranjez și să nu fiu un plus de stres pentru celălalt. Lucru care în principiu este corect. Da. Da? Noi toți ar fi bine să scădem gradul de stres pe care îl impunem altora, însă nu este realist în acest caz. Astfel de persoane nu se raportează la realitate. Da? Și atunci, într-adevăr, n-are cum să fie un scop în sine în această relație, pentru că relația deja este stresantă. Și aici bănuiesc că e vorba de un continuum în care s-ar putea să fiu, și dacă sunt în situația în care, cum să zic, recunosc poate semnele unei relații toxice și ies din ea, s-ar putea și în relația mea care nu e toxică, dar care are niște elemente stresante, să port cu mine niște astfel de convingeri. Ar trebui ca eu să mă comport astfel încât partenera mea să nu fie vreodată supărată pe mine. Sigur. Convingerile acestea se dezvoltă și se numesc convingeri tocmai pentru că au niște rădăcini foarte adânci în psihicul nostru și rădăcina aceasta adâncă se află în experiențele pe care noi le-am adunat de-a lungul timpului în relațiile semnificative. Da? Adică cele cu părinții, cu rudele apropiate, cu colegii, prietenii, vecinii, școală, etc. Și acele experiențe sunt foarte senzoriale, de aceea oamenii constată atunci când se gândesc, da, poate că ar trebui să spun, da, poate că ar trebui să iau o atitudine, da? Resimt durere fizică. Și de cele mai multe ori interpretează acest semn ca fiind un lucru în neregulă despre ei înșiși și se convin că ar trebui să schimbe părerea. Și atunci oamenii nu realizează că de fapt ce ai nevoie să schimbi este experiența internă cu care tu te-ai obișnuit și care, da, este confortabilă pentru că este cunoscută. Și care, tocmai pentru că are componenta asta senzorială, trăită, e mai degrabă, dacă e să ne uităm din perspectiva discuției despre memorie pe care am mai abordat-o, e mai degrabă la nivelul memoriei implicite. Absolut, și al asta înseamnă memorie emoționale. implicită. Da. Adică, și practic pot să fiu în situația în care simt această vină, simt această senzație de nu e bine ce fac. Și de aceea oamenii tind să nu se schimbe și să-și perpetueze propriile convingeri cu care s-au dezvoltat. De aceea uneori spunem că schimbarea este grea. Da? Dar nu este atât de grea precum își imaginează oamenii și nu e nici atât de ușoară pe cât și-ar dori. Nice, mi-a plăcut asta. Ai zis mai devreme de semne care ar putea să ne arate că suntem într-o dinamică sau într-o relație care e abuzivă, toxică. Aș vrea să te întreb care sunt, mai ales că știu că aveți și am văzut pe site-ul institutului, un chestionar prin care putem să verificăm un pic relația în care suntem, ca să vedem dacă sunt niște red flags acolo. Sigur. De regulă, astfel de relații încep foarte frumos. Foarte frumos. Spre idilic, așa. Spre idilic, da. Adică pare un partener sau o parteneră minunată, parcă îți răspunde la toate așteptările, bifează toate gesturile frumoase, romantice și... Eventual te inundă cu ele. Inundă cu ele și evident că pentru un om care are istoricul încărcat de tensiune, pare în sfârșit o oază de liniște, în sfârșit o oază de firesc, în sfârșit o oază de fericire la care spera. Și atunci asta e maniera prin care de regulă se intră în astfel de relații. După care, odată ce se instalează relația, da? Și vorbim de traversarea relației de cuplu prin fazele de dezvoltare a unei relații de cuplu, și trece această fază de miere, da, se intră într-o fază de tensiune accentuată și pentru
relațiile de tipul acesta pe care le discutăm noi, această fază este extrem de conflictuală. Ceea ce o face pe persoană, și din nou aici aș puncta cumva mai degrabă în direcția femeilor, pentru că se întâmplă mult mai des la femei decât la bărbați, da. Dar nu aș vrea să se creadă că nu există și variantă de femeie agresivă față de un bărbat dornic de o relație frumoasă cu o femeie. Da, se întâmplă mai rar și cu consecințe mai puțin grave din sfera asta, forme ia violența, dar se întâmplă. Și atunci femeia, pentru că s-a încărcat pozitiv, să spun, din perioada idilică, are tendința să consideră că această etapă n-are decât să fie trecătoare. Cum în principiu orice etapă de conflictualitate din relațiile, din formarea relațiilor de cuplu, ar trebui să fie trecătoare. Da? Și aici aș puncta, să zicem, firescul relațiilor de cuplu, pentru că n-aș vrea să creadă lumea și nici eu n-aș vrea să subliniez exclusiv faptul că știu doar psihologia traumei. Noi am înțeles psihologia traumei comparând-o cu funcționarea sănătoasă. Deci funcționarea sănătoasă într-o relație de cuplu înseamnă într-adevăr o perioadă cumva mai idilică, perioada roz, perioada lunii de miere, în care de regulă 2-3 luni oamenii sunt fascinați unii de alții, se bucură de lucrurile care sunt similare, se bucură de elementele care sunt în comun, după care urmează, așa cum numim noi, etapa de diferențiere, în care ei își văd diferențele. Și diferențele încep să fie deranjante. Da. Și noi numim acea perioadă etapa în care nu pot cu tine, nu pot fără tine. Deci nu pot cu tine pentru că mă blochez de diferențele dintre noi, dar nu pot fără tine pentru că îmi plac lucrurile frumoase pe care le-am văzut la început. Și asta e valabil și dacă relația e sănătoasă și dacă relația e mai puțin sănătoasă. Diferența o face gradul de disconfort și gradul de comunicare și de adaptare pe care cei doi parteneri îl pot avea. Iar după această etapă, care de regulă poate să dureze de la câteva luni la câțiva ani, din păcate mulți se blochează în ea, da? Trec la faza de acomodare, în care găsesc strategii prin care să se descurce cu diferențele și să se bucure de asemănările lor. După care, după mulți ani, da, apare faza de asimilare, da? Și am vorbit de cuplurile cu adevărat stabile. Și, evident, cu grad de satisfacție conjugală, maritală, partenerială ridicat. Cum spuneam, multe dintre cupluri se blochează fie în faza a doua, fie în faza a treia, care nu generează satisfacție, ci generează, să zicem, un grad de mulțumire pentru faptul că suntem împreună. Da? Pentru că ele bifează la nu sunt singur, da? Nevoia aceea fundamentală, nu mă fac de râs în societate, pentru că societatea încă pune accent pe cuplu, pe mariaj, pe în foarte familie. Multe experiențe la care dacă ești single, absolut, e plătești de-a dreptul straniu. Din toate punctele de vedere. Așa. Și pentru că adaptarea și acomodarea necesită un efort conștient, o dedicare, o preocupare pentru sine și pentru celălalt, evident că nu toată lumea este dispus să facă acest efort și atunci nu evoluează mai departe. De aceea multe separări se produc fie la începutul fazei de diferențiere, da? Fie înspre finalul acesteia, când își dau seama că nu pot să treacă la partea de acomodare. Da? În cazurile cuplurilor care se duc spre toxicitate, aceste elemente apar încă din perioada de diferențiere, dar persoanele nu au energia, capacitatea de a duce un dialog de tip negociere în care să se vadă că nu există posibilitatea de negociere. Care sunt, că asta aș vrea să te întreb, care sunt elementele, care sunt acele red flags din perioadele, din prima sau a doua etapă a vieții cuplului, care ne arată că suntem poate într-o astfel de relație? Da, în prima am spus. Poate că în prima ar fi și refuzul de a discuta despre alte relații.
relații anterioare. Un alt red flag în prima parte ar fi observarea faptului că celălalt, dacă vorbește despre relațiile anterioare, vorbește doar în termen de acuzare, adică cealaltă făcea, cealaltă zicea, cealaltă era în neregulă, adică e ca și când eu mă scot pe mine victima perfectă a acelei relații și noroc am scăpat și că te-am găsit pe tine. Adică se vede cumva o dorință mai mică de a face lucrurile să meargă pentru că și eu depun efort și pentru că și eu aș putea să fac. Sigur că depinde de elaborarea fiecărui psihic al persoanei. Da? Pot să fie parteneri agresivi și mai elaborați, mai inteligenți, să-și aibă cuvintele la ei și atunci o persoană să nu-și dea seama că ajunge chiar în punctul acesta și să-și dea seama mai târziu, în acea perioadă de diferențiere. În perioada de diferențiere, ceea ce vedem este într-adevăr tendința persoanei agresive, violente, de a controla pe celălalt. Și aici controlul înseamnă nu e bine ce faci, e greșit ce faci, ai fi mai bine dacă ai face așa ca mine, tu ești mai slab, mai naivă, și ai nevoie de o persoană puternică ca mine ca să te protejeze, care să te ghideze. Da, uite și tu câtă lume rea este în exterior, lasă-mă pe mine să te protejez. Și atunci, în felul acesta, vezi tu, eu și am o problemă cu aceste red flags. Îndepărtarea de prieteni? Sigur, treptat, tocmai pentru că lumea e rea, lumea este insuficient de bună, dar ar trebui să fim noi doi strâns legați pentru că eu te pot proteja pe tine. Esența este că eu te pot proteja pe tine. Și că tu vei ajunge să depinzi de mine. Exact. Problema cu aceste red flags-uri este că ele sunt red flags pentru noi, cei care discutăm despre asta. Ele nu sunt red flags-uri pentru persoana atât de ușor. Că nu sunt recunoscute. Pentru că nu sunt recunoscute. Persoana are o mare nevoie de protecție, care n-a fost îndeplinită de atâta timp. Persoana are mare nevoie să se simtă specială, pentru că n-a fost făcută specială atâta timp. Persoana are mare nevoie să se simtă în centrul atenției, pentru că ea n-a fost. Și având această nevoie atât de mare, celelalte... În sfârșit! Da? Adică aceste red flags-uri sunt interpretate încă o dată, nu ca red flags. Adică, și mă bucur că le discutăm și nu aș vrea să credem că nu e important să le discutăm, dar aș vrea să înțelegem și că o persoană care este atât de flămândă emoțional, atât de deprivată de nevoile ei, nu o să le recunoască ca red flags. Da. Adică îmi dă apă, nu contează cine e, ce altceva mai face ceva pentru mine. Da? E un om care mi-a identificat nevoia și îmi dă ceva ce eu am nevoie. E un om bun, punct. Nu așa discutăm despre oamenii buni? Vine spre mine, îmi dă ce am nevoie atunci când mie mi-e greu și am nevoie? Și cred că ne întoarcem la ce ziceam despre cuplul din perioada comunistă. Te poți baza pe el. Care nu spune nimic despre cum se poartă cu tine, spune că te poți baza pe el. El e tot timpul acolo. Apropo de proximitate, asta înseamnă atașament. Este căutarea proximității. Tendința de a căuta proximitatea celuilalt. Apropierea cu celălalt, prezența celuilalt, existența celuilalt. Ori dacă în experiența ta de viață n-ai simțit bucurie în ochii celorlalți la existența ta, simpla ta existență, da? Care trebuie să se întâmple în primii ani de viață. Și când vorbesc de primii ani de viață, vorbesc chiar că primii, 1, 2, 3. Da? Și ulterior. Da? Dar mai ales atunci. Pentru că se scriu niște linii de cod care sunt foarte adânc întipărite. Foarte adânc întipărite și pe care nu le schimbi. Pentru că faci tu terapie și ești... Da? Ele rămân acolo, doar înveți să construiești și altele și să te ghidezi după ambele tipuri de coduri. Și într-un fel ca acele red flag-uri pe care anterior le ignorai, și acum îmi vine să le ignor, dar acum zic, stai așa că țin minte. Stai așa că țin minte că îmi vine să le ignor pentru că eu am fost așa. Și nu-mi face bine să le ignor, am să... Exact. Asta e munca pe care o face adultul ulterior. Dacă a făcut terapie și dacă și-a rescris experiențele anterioare, așa cum uneori mai folosim limbajul în terapia traumei.
A da noi semnificații, a da noi sensuri, a dezvolta noi comportamente. Nu înseamnă că cele vechi s-au șters cu totul, ci doar nu mai au aceeași putere asupra ta. Sunt curios și ce factori sunt care eventual cresc șansele să rămânem în relații în care suntem abuzați, care nu țin strict de ceea ce am vorbit până acum, dezvoltare timpurie, nevoi psihologice. Socialul. Presiunea socială. Presiunea socială. Pentru femei este o presiune socială foarte mare dacă nu sunt căsătoriți, dacă nu sunt în parteneriat, dacă nu are un bărbat, domnule, lângă ea. Dacă nu are un bărbat lângă ea, e un pic mai amărâtă. E un pic mai... Îi lipsește sigur ceva. Are ea sigur ceva de îi face pe ei să stea la distanță. Da. Asta e un tip de gândire pe care îl întâlnim încă în zilele noastre. Adică nu e doar din epoca comunistă. Asta și știu că era o etichetă care a supraviețuit epocii comuniste despre persoanele din familii destrămate. Așa, și asta, da. Ceea ce vine cu stigma despărțirii de... Sigur, da. Adică, plus tot mitul femeii ca fiind baza mariajului. Doamne, dacă tu vorbești frumos, dacă tu știi cum să-l iei, dacă tu ești delicată, da? Dacă ești foarte bună parteneră sexuală în pat, da? Da? Toată expresia aceea bine cunoscută, trebuie să fie o doamnă în societate, o curvă în pat, o gospodină minunată în bucătărie. Adică presiunea asta este că cere femeii să fie super competentă pe extrem de multe planuri. Da? Și apropo de asta, unul dintre evenimentele pe care le-am făcut mai de mult, dar se găsește pe site, da? Femeie cu F de la firesc, unde am încercat să repoziționez femeia într-un firesc al vieții și să o smulg din ghearele acestui mit al hipercompetenței femeii. Doar este și ea o femeie normală, întreagă, serioasă, da? Dacă are toate bifele astea. Da? Crește și copii, are și bărbat mulțumit și împăcat și are și o carieră mai mică, mai mare, nu contează, dar ceva să facă, să nu stea degeaba. Mit al hipercompetenței care vine la pachet și cu niște așteptări absolut colosale. Și dacă e să cedezi la ceva, în niciun caz nu cedezi la bărbat și la copii. Cedezi la profesie, cedezi la partea financiară, care e partea de autonomie și partea de funcționare în care, sigur, nu spune nimeni că trebuie renunțat la cealaltă. Eu vorbesc doar de așteptarea socială în care, dacă există o alegere, nu trebuie să fie o alegere oriunde, trebuie să fie în zona social-profesională. Îți alegi familia, da. Exact. Nu alegi cariera. Nu alegi ce-ți trece ție prin cap sau ce vrei tu sau ce ți se potrivește ție. Alegi ce-ți spunem noi, socialul, că trebuie să alegi. Ceea ce dacă te duci în situația în care depinzi și financiar, economic de agresor, îți scade cu atât mai tare șansele să reușești să ieși din relație. Asta este presiunea. Tu nu trebuie să câștigi financiar, tu nu trebuie să fii atât de autonom. Bărbatul are nevoie să se asigure de lucrul acesta pentru tine. Da? Și asta presupune odată, sigur, noi vorbim aici de presiune asupra femeilor, dar există o astfel de presiune generată de acest mit și asupra bărbaților. Bărbații, dacă cedează, exact, dacă cedează profesional, depresia și patologiile asociate sunt imediat înflorite. Și încă o dată, studiile ne arată foarte clar aceste costuri și pentru bărbați. Și cred că aceste așteptări din societate mi se pare că se reflectă și în momentul în care avem de-a face cu instituții publice, da. În contextul inclusiv al raportării abuzului sau violenței domestice. Sigur. Am avut nenumărate experiențe în care femeile au spus nu mă duc să declar. Pentru că? Pentru că mi-e frică, pentru că nu vreau complicații, pentru că este mai puternic decât mine, pentru că cine sunt eu, cine o să mă creadă, acolo la poliție sunt numai bărbați. Da? Până de ună zi, instituțiile nici nu erau antrenate să recunoască astfel de lucruri. Și acum sunt începuturi. Încă e nevoie de mult training, de multă practică, de multă cunoaștere pentru a se recunoaște
cu adevărat dimensiunile violenței și dimensiunile suferinței. Știu că ai avut experiențe de lucru cu oameni din zona asta, polițiști, procurori, și sunt curios cum, în primul rând mă bucură că a existat interes din partea lor, adică e un semn bun, și sunt curios cum a fost experiența asta, ce le-a fost greu. Umană a fost. Umană. Le-a fost greu să recunoască pentru că, încă o dată, când nimeni nu-ți spune, nu știi. Când nimeni nu-ți arată, nu recunoști. Da? Când ai crescut unde am crescut cu toții și nu ți-a arătat nimeni un alt model și o altă funcționare, de unde ai putea să recunoști altceva? Într-un fel... Și aici vorbesc de toate tipurile de autorități. Ai menționat doar polițiștii și procurori, dar vorbim medici, uneori, în afară de asistenți sociali și psihologi, mai răruț să recunoască cineva cât de cât componenta aceasta, da. Adică aș puncta psihologii și sociologii și, să zicem, din științele umane, cam atât, în care cât de cât s-au apropiat de traumă. Da? Gândește că în Universitatea București acest curs a venit foarte târziu, a venit acum, cred că 10 ani, 15 ani. Da. Și asta în context de psihologie, nu de... Și asta în context de psihologie, exact. Că la medicină bănuiesc că în nici continuare. Vorbă. Abia dacă există un curs 2 de psihologie în toată facultatea. De asta zic că n-aș vrea să punem accent pe polițiști și procurori, deși sigur la ei este important pentru că la ei vin cazurile, dar e nevoie să vorbim și de medici, e nevoie să vorbim de educatori, e nevoie să vorbim de preoți, e nevoie să vorbim de tot ce înseamnă cleric din orice tip de orientare sau de credință. Profesii la care oamenii pot ajunge că au nevoie de ei în contextul ăsta. Exact. Știu că poate și fi unde inclusiv pot să primească sfaturi exact în susținerea acestor mituri de care vorbim. Al femeii supuse, calde, bune, blânde, da? Și tolerante față de orice manifestare. Îmi vin în minte povești pe care le-am auzit, persoane care în esență își adunau ușor resursele să încerce să iasă din vreo astfel de dinamică, dar s-au trezit date înapoi în proces de câte o replică venită de la te miri ce persoană din categoriile astea, medici, preoți, etc. Oameni cu oarecare cunoaștere profesională ridicată, dar fără cunoaștere psihologică. Și lipsa cunoașterii astea psihologice care se vede uneori cred că se vede inclusiv în atitudinea cu care sunt întâmpinate persoanele. Sigur. Și mereu spun că suntem liberi să nu cunoaștem, dar nu suntem liberi de consecințele necunoașterii. Ca în relația cu legea. Exact. Necunoașterea ei nu este o scuză pentru încălcare. Da, exact. Maxim o dată. Că n-ai știut și ai un avertisment sau ai o pedeapsă mai mică, dar după aceea nu mai ai cum să spui că nu știi. Da? Ori în psihologie aici cred că lucrurile sunt un pic mai complicate, pentru că chiar dacă nu știi, forța mecanismelor interne, da? Pentru că psihicul este făcut să se echilibreze pe cont propriu, așa este el, dotat cu autoreglare. Da? Te obligă să te întorci înapoi la fosta funcționare. Și atunci ai văzut că în aia sunt obișnuit să funcționez. M-a costat, dar nu o să-mi vină să mă mișc imediat. Pentru că forța aceea, inerția psihicului, și cred că mai auzit în unele situații, mai glumesc cel puțin la cursuri, dar psihicul e atât de inerțios. E atât de inerțios. Nu se schimbă decât dacă îl pui la treabă. Dar și dacă îl pui la treabă face minuni. Da? Adică nu-i trebuie mult să se schimbe, dar îi trebuie să îi recunoști inerțiozitatea aceasta și să-l redirigezi. Și să-l dirigezi. E exact ce vorbeam mai devreme, legat de faptul că tot îți vine să ignori red flag-ul, dar acum știi că, l-am ignorat, n-a ieșit bine, am înțeles de ce nu iese bine în general, mă forțez într-un fel să nu-l ignor, acum la început. Și să repezi lucrul acesta până când îți iese bine, pentru că orice lucru are nevoie de repetiție pentru a fi instalat și a funcționa într-adevăr la nivelul nevoilor pe care le ai. Legat de situațiile în care persoanele, de exemplu, vin și povestesc abuz prin care trec, violență prin care trec. Aici există un paradox. Faptul că
poveștile de multe ori stârnesc neîncredere pentru că sunt fragmentate, adică sunt anumite bucăți care sunt foarte clare și altele între care pare efectiv că lipsesc. A tăiat cineva înregistrarea în anumite bucăți sau pentru că vin cu foarte multă îndoială de oare ce s-a întâmplat, de ce s-a întâmplat, nu cumva eu am declanșat, eu am... Și întrebarea mea ar trebui să fie ăsta motiv să le punem la îndoială sau e inevitabil ca mai ales la primele povestiri ale abuzului violenței să vină cu dubii, cu sincope, cu mici erori? Dacă înțelegem psihologia unei victime, înțelegem că poveștile lacunare, pline de îndoială de sine, presărate cu îndoială față de persoana cealaltă, agresor, tendința de a-l scuza sau de a-l salva sau de a minimiza cumva acțiunile, toate acestea sunt strategii firești ale psihicului persoanei agresate. Și atunci mai degrabă tind să cred o astfel de persoană decât să nu o cred. Asta pentru că știi că... Asta pentru că știu și am învățat despre asta. Sigur că oamenii obișnuiți au tendința să spună, păi o poveste clară este mai credibilă decât o poveste neclară. Și povestea de multe ori a agresorului, dacă e confruntat, s-ar putea să fie mai clară. Impecabilă de cele mai multe ori. Da? Și de cele mai multe ori va pune accentul pe o posibilă cauză a victimei. Agresorii se simt întotdeauna îndreptățiți pentru agresiunea lor. Își justifică agresiunea în numele unui principiu, a unei valori superioare. O să spună, cum am auzit, da? Păi am dat pentru că voiam să o opresc. Ea nu-și dădea seama ce face. Da? Accentua mult, prea mult și trebuia să facă asta. Plus că, așa cum mai spun unii, mi-a plecat mâna. Da? Apropo de puterea mecanismului agresiv de a lua controlul asupra noastră. Și una e să se întâmple o dată, de două ori în niște contexte absolut super tensionate de interacțiune umană și alta e să se întâmple ca o regulă. Și să fie ceva ce justific versus ceva în legătură cu care încerc să fac ceva, să lucrez la asta în vreun fel. Exact. Păi, mă preocupă binele ei. De aceea vreau să o corectez. Dar vreau să o pun la locul ei ca să înțeleagă că așa se face. Asta e o familie bună, așa e o femeie bună. Da? Așa trebuie să facă bărbatul. Bărbatul este capul familiei. Ceea ce vine cu autoritate și putere. Exact. Și atunci justificarea aceasta, îndreptățirea aceasta ne indică de cele mai multe ori faptul că există o dinamică violentă. Deci, cred că mai degrabă merită să ascultăm și, sigur, noi nu suntem judecători. Judecătorul poate trebuie să pună la îndoială și o poveste și cealaltă. Da? Și trebuie să caute în multitudinea de detalii ce se leagă și ce rămâne coerent. Dar inclusiv în zona judiciară se știe că în declarațiile victimelor, dacă nu găsești astfel de puncte, începi să te îndoiești de veridicitatea declarației. Da? Și atunci, pentru noi, oamenii din jurul celor răniți sau celor rănite, avem nevoie să plecăm mai degrabă de la convingerea că este așa decât că nu este așa. Că e normal să fiu confuz și să-mi fie greu să-mi amintesc și să am dubii și să... Da, studiile arată că și la copii și la adulți riscul de minciună este mult mai mic decât șansa de a fi adevărate. Dar mult mai mic, adică undeva la 20-30% comparativ cu 80%. Mai am o întrebare legată de asta, tot din sfera lui. E normal să, în contextul relatărilor despre, e normal sau are sens să mă simt ca și cum aș retrăi uneori evenimentul în timp ce îl povestesc, să mă cuprindă frică, neputință, groază? Sigur. De cele mai multe ori oamenii încep sau femeile atunci când povestesc încep să tremure sau să își pierdă vlaga în povestire sau să devină incoerente sau să se simtă amețite sau să li se facă rău. Vorbeam de toate senzațiile acelea corporale dureroase, pentru că da, e parte din experiența de viață. O agresiune nu este un comportament exclusiv. Da? O experiență înseamnă să ai senzații, înseamnă să ai emoții, înseamnă să-ți treacă ceva prin cap sau să nu-ți treacă nimic prin cap. Pentru că ești înghețat, e prea mult. Prea mult, exact. Sau atât de prea puțin încât
nu știi ce să faci. Da? După care pot să apară unele comportamente. Deci, din nou aici, oamenii au dificultăți să înțeleagă că agresiunea nu este doar un comportament. Asta este ceea ce face agresorul. Dar când agresorul face ce face, victima are o serie de experiențe interne, ca și agresorul. Și el are o serie de experiențe interne. Da? Și știi foarte bine că insistăm destul de mult la master pe această problematică a înțelegerii experienței interne în cadrul celor două tipuri de psihic, psihicul agresorului și psihicul victimei. Ce se întâmplă în interiorul meu ca urmare a agresiunii la care am fost supus. Exact. Da? Și poate, dacă oamenii sunt mai interesați, pentru că îmi dau seama că este greu să înțelegi lucrurile doar odată, ce le asculți odată, poate vor să înțeleagă mai multe din carte, pentru că am scris în carte, în Anatomia Traumei, mai mult despre experiența de a fi rănit sau traumatizat, da? Și a avea această rană psihică și consecințele ei pe termen scurt și pe termen lung. Super. Deci, dragilor, Anatomia Traumei de Diana Vasile, pe care o găsiți la Bookzone, deci bookzone.ro, ca sursă și ca loc în care sunt descrise mai pe larg, practic, toate aceste mecanisme, toată dinamica asta victima-agresor și externă, dar mai ales și internă, ce se întâmplă în interiorul meu ca urmare a trăirilor respective, inclusiv în funcție de rol, ce se întâmplă în agresor, ce se întâmplă în victimă. Ok. Și mai am o întrebare legată de aceste retrăiri ale evenimentului. Dacă tot suntem la subiect, ce poate să le declanșeze? Retrăirea? Retrăirea este declanșată de elemente din mediu, și o să revin la ce înseamnă elemente din mediu, care seamănă sau sunt identice cu elementele din mediu de pe vremea existente la momentul agresiunii. Și elemente din mediu înseamnă orice obiect din jur. Deci orice obiect din jur. Da, atât de rafinat este psihicul în ceea ce privește detaliile. Orice detaliu personal al persoanei cu care interacționăm, asta înseamnă voce, atitudine, mișcare, privire, nu mai zic de comportament care pare major, dar tonul, modul în care se mișcă, modul în care vorbește, intensitatea vocii, mirosul. Da? Deci astea sunt toate elemente care pot să declanșeze retrăirea. Și retrăirea poate să fie extrem de intensă și recognoscibilă de persoană, adică persoana poate să-și dea seama că realmente retrăiește o poveste mai veche, sau poate să fie nerecognoscibilă, adică persoana să nu-și dea seama că trăiește o experiență veche. Mă cuprind toate trăirile, dar le atribui situației actuale. Și le atribui fie situației actuale, fie în cazul victimelor, le atribui propriei slăbiciuni. Adică spun, aoleu, uite în ce hal sunt. Aoleu, ia uite ce mi se întâmplă mie, uite ce sunt bolnavă, sunt incapabilă, sunt defectă. Adică își întărește, din păcate, convingerile negative despre sine. E încă o dovadă într-un taler deja plin. Da. Chiar dacă nu, obiectiv vorbind, n-ar trebui să fie, dar psihic a ajuns să fie plin. Dar dacă nu știi că așa se întâmplă, nu ai variantă de înțelegere. Și atunci rămâi la, e ceva neregulă cu mine, normal că îmi zice și normal că îmi face și normal că uite-te în ce hal sunt. Cum mă pierd. Dacă sunt prieten cu cineva care e în situația asta, am o prietenă bună pe care o bănuiesc că s-ar putea prin asta să treacă în relația ei, ce pot să fac? Ce pot să spun? Cum pot să o ajut? Primul lucru m-aș bucura să nu o judecăm. Adică să o ascultăm, să înțelegem perspectiva ei, să avem răbdare, tocmai cu incongruențele și poate neclaritatea poveștii, cu îndoielile ei, și să-i oferim treptat alte perspective, înțelegând că nu o să le ia din prima.
Adică o să le ia din prima dacă are mai multă înțelegere, cunoaștere, bune experiențe anterioare și o să le ia mai greu dacă, din păcate, da, mecanismele anterioare sunt atât de rigidizate încât să nu permită o informație nouă să pătrundă atât de ușor și să modifice psihicul. Și în funcție de etapa în care este, cât de plin e deja acest pahar al lui, stai un pic că nu merge, nu-mi place cum se întâmplă lucrurile. Exact. Avem nevoie să o ghidăm spre alte persoane resurse sau locuri resursă. Da? Adică spre alți prieteni, spre grupuri de suport, spre instituții de ajutor, în care măcar să se ducă să vorbească și cu altcineva mai specialist în zona asta, pentru că uneori asta ajută foarte mult. Mi-au aminte o persoană pe care am trimis-o la o asociație și a vorbit despre experiența ei și a fost extrem de surprinsă, pentru că partenerul era, amândoi erau în zona foarte poș, așa, a socialului, foarte bine poziționat social, profesional, financiar. De unde impresia că... De unde noi credem că nu există violență domestică, există doar la cei needucați și săraci. Ori este cea mai mare eroare, există absolut în toate păturile sociale, profesionale și financiare. Și când s-a dus acolo și a trecut prin procesul de evaluare și s-a întâlnit și cu alte persoane din toate mediile și care experimentau același lucru, a fost șocată să bată, aoleu, dar ăștia chiar toți au o manieră standard de a funcționa, toți spun chiar aceleași lucruri, adică nu contează educația, cultura și așa mai departe. Și a spus, de la un punct încolo, nu, pentru că, încă o dată, un pattern de funcționare este recunoscibil indiferent de... Doar trebuie să-l înveți. Trebuie să ți se vorbească despre asta, trebuie să știi despre asta și atunci îl poți gestiona. Și același tipar în alt context, cu alte resurse, cu alte resurse, fundamental rămâne fundamental același tipar. E același, sigur. Sigur. Da. Și ce să, dincolo de a judeca, ce să nu facem sau să nu spunem în contextul în care avem o prietenă care trece prin asta? Cred că merită să nu... Adică când spunem să nu judeci, înseamnă să nu spui n-ar fi trebuit să ajungi aici. Trebuia să fi văzut. Trebuia să-ți fi dat seama. Pentru că nimeni nu-și dă seama în prima fază, pentru că este foarte greu să dai seama. Când mi se întâmplă mie pe fondul acelei vulnerabilități din dezvoltarea timpurie. Exact. Al doilea lucru, poate că chiar agresorul a fost atât de abil încât chiar și dacă n-avea o vulnerabilitate foarte accentuată, tot te-a prins pe alea care există, că nimeni nu este hiper cunoscător, hiper atent, hiper judicativ să pună toate lucrurile cap la cap și să iau de ce. Pentru că noi suntem foarte legați de nevoile noastre și foarte dependenți unii de alții, adică avem nevoie de celălalt. Da? Suntem în prezența acestui tip de funcționare. Îl vreau pe celălalt alături, îl caut pe celălalt și mă liniștește prezența celuilalt. Da? Și atunci, a nu judeca înseamnă a nu-i atribui culpă, a nu analiza orice detaliu și a spune, uite, trebuia să vezi asta, păi uite, a fost asta. Pentru că după război, tot timpul, exact. Și avem acest bias de gândire, această iluzie a controlului mult mai accentuată dacă noi știm deja faptele, decât dacă le-am ști la început, adică dacă am judecat lucrurile la început pe baza elementelor din începuturile situației. Uitându-te în urmă, e ușor să vezi abuzul. E mult mai ușor să vezi decât dacă ai face o predicție. Da? Și atunci nu avem cum să prezicem lucrurile atât de clar, precum avem posibilitatea să le analizăm după ce ele s-au întâmplat. Și atunci avem nevoie să fim calzi, blânzi, susținători și deschizători de alte informații și deschizători de alte drumuri. Și cred că aș mai puncta aici și să nu minimizăm prin ce trece persoana. Că mi se pare că e un risc real în prezent dacă cineva îmi spune că, doar îmi dă palme, gândindu-mă la știrile recente, să zic, hai că se putea mai rău, las, bine că e numai atât. Sigur că se poate, adică îmi vine să spun... e obiectiv adevărat, dar subiectiv n-ajută. Exact. Este adevărat că e mai bine că ți-a dat doar palme decât că nu te-a bătut și nu te-a omorât. Dar, vezi, aici e important să înțelegem. De unde începe toleranța scăzută la agresiune? Ce tip de agresiune
decid eu că este prea mult pentru mine sau prea mult pentru celălalt. Adică dacă mă ceartă de nenumărate ori, e nasol sau nu? Dacă mi invalidează experiențele, este agresiune sau nu? Dacă îmi spune mereu că perspectiva mea nu contează, că este atât mai slabă, mai puțin inteligentă, mai puțin adaptabilă sau adaptată la realitate, este agresiune sau nu? Sau trebuie să-mi dea 2 palme? Și dacă îmi dă 2 palme, de câte ori trebuie să accept? Dacă ne-am certat de 2 ori și ne-am împins, a fost agresiune sau nu? Și eu nu pot, în calitate de profesionist, să spun dacă v-ați împins, e doar primul semn, o să ajungeți la palme și după aceea o să ajungeți să vă bateți parte în parte. Da? Pentru că am văzut cupluri care s-au recuperat după bătăi, da? Când amândoi și-au luat în serios agresivitatea și și-au analizat-o. Dar dacă nu există un astfel de efort de conștientizare, de autoreglare, de dezvoltare, atunci desigur că lucrurile vor evolua. Și nu în bine. Mereu spun, lucrurile fie evoluează, fie involuează. Ele de stat pe loc nu stau. Ele stau pe loc doar dacă noi le oprim. Adică doar dacă eu fac eforturi să nu se miște nimic, dar psihicul va involua pentru asta. Pentru că el va munci să facă față la tensiunile existente în cuplu. Îmi mai vine în minte tot un exemplu din ăsta de e agresiune, nu e agresiune, cu oameni care la furie lovesc obiecte sau lovesc peretele. Unde iarăși cred că e, nu știu, lovește peretele lângă capul meu sau pleacă și îl lovește în altă parte. Sigur, și dacă se schimbă ceva în această manieră. Pentru că furia are multe forme de descărcare. Lovirea e doar una dintre ele. Da. Și nu e garantat că e cea mai bună. Studiile nu arată că tu îți gestionezi furia mai bine dacă lovești un perete sau lovești o pernă. Da? Pentru că, ca orice emoție, are o sursă și are o descărcare. Deocamdată vorbim doar de un tip de descărcare. Nu vorbim de sursă. Nu vorbim de ce se întâmplă înăuntru ca să aibă ce să se descarce. Da? Putem să ne așteptăm, dacă confruntăm pentru prima oară un agresor legat de faptul că ceea ce face este agresiune, la o reacție supărată, furioasă, frustrată din partea lui? Și dacă da, putem de ce? Putem să o facem, desigur. Putem să o facem. Întrebarea este dacă știm ce înseamnă confruntare da? Și ce ne așteptăm după. De multe ori confruntarea este văzută de persoana care ar trebui să confrunte ca o altă agresiune. Sau ea o vede ca o discuție și ca un început de negociere, dar celălalt o vede ca o agresiune. Deci dacă eu îi spun celuilalt sau aș relua, oare ce să-i spun celuilalt referitor la ce s-a întâmplat între noi? Trebuie să-i spun, uite, tu ai făcut asta și pe mine m-a durut, de exemplu, sau nu mi-ai luat în calcul părerea sau nu înțelegi exact ce mi se întâmplă mie. Da? Și aici avem o serie de exerciții de comunicare non-violentă, de abilități de relaționare în astfel de momente. Și de multe ori oamenii se așteaptă că dacă ei sunt cinstiți și spun, ai făcut asta și pe mine m-a durut, o să aibă o reacție sănătoasă o să aibă o reacție sănătoasă celălalt sau o să ia în seamă. Nu e așa. Așa, am avut aceste discuții foarte mult, fac psihologie de foarte mult timp și lucrez cu oameni de foarte mult timp și aproape că oamenii încercau să mă convingă că le-au spus oamenilor și că de ce n-a funcționat. Și încercam, apropo de relații, pentru că în relații, ca relația să funcționeze, trebuie 2 oameni. Adică trebuie și la capătul tău să funcționeze niște lucruri bine și la capătul celălalt trebuie să funcționeze niște lucruri bine. Și eu spun, dar și celălalt trebuie să fie dispus să asculte. Să audă, și să primească, să facă ceva cu asta. Să facă ceva cu asta. Să recunoască eventual adevărul sau elementele pe care eu le-am spus. Ori dacă eu le spun și celălalt nu le primește,
Poate că și ăsta este un semn. Poate nu le primește astăzi. Da, pentru că foarte puțin lume le primește de prima dată. Poate nu le primește în forma asta. Poate nu în forma asta. Și de multe ori, un alt element pe care îl punctez este că se aude mai mult emoția decât mesajul. Da? Adică noi nu alegem să vorbim uneori atunci când lucrurile sunt calme, ci alegem atunci când sunt inflamate. Când nu mai pot să nu vorbesc. Exact. Și atunci asta face ca relațiile să fie în continuare tensionate. Pentru că în momente de stres, noi trebuie să știm, sau mă rog, noi, cel puțin în domeniul meu și asta învăț, fac diferența între stresul sănătos și stresul care nu mai este sănătos. Adică stresul care mă pune să învăț și stresul care mă deschide și mă formează și stresul care mă închide și mă face să nu primesc nimic din jur, pentru că eu atunci sunt focusat, psihicul este focusat pe a scăpa din situație. Și nu e întotdeauna ușor să-ți dai seama din ce ipostază vorbești când îi spui celuilalt. Da? Aici aș puncta că vorbim de un stres relațional și că vorbim de un stres foarte intens. Sigur. Și asta, pentru cei care ne urmăresc și care sunt interesați de subiectul stres, există un episod de podcast, sezonul 11, episodul 4, îl găsiți și pe ecran în momentul ăsta și îl găsiți și în descrierea episodului, care se uită detaliat fix la stres acut, stres cronic, stres traumatizant, ca 3 tipuri mari, și se uită la perspectiva legată de tipare de stres din cartea lui Bruce Perry, What Happened to You. Asta pentru că am atins subiectul ăsta al stresului. Nu e ușor să-ți dai seama. Și cred că e un drum de evoluție graduală, adică s-ar putea primul pas, dacă în mod normal la furia și țipetele celuilalt răspunsul meu e să îngheț, s-ar putea ca inițial răspunsul nou să fie să țip și eu. Sigur. Ce e un pas înainte. Sigur. Măcar am ieșit din îngheț, dar nu neapărat mă va duce unde îmi doresc. Exact. Deci avem mare nevoie de a fi blânz cu noi și de a fi răbdător cu noi și de a fi susținători cu noi, da? Și de a ne menține pe un drum de dezvoltare care este nu doar posibil, este, în mine spun, încântător dacă îl parcurgi și îți vezi din când în când beneficiile și evoluția. Asta e un mesaj frumos și plin de speranță și mă bucură și sper că o să ne bucure și audiența. Sunt curios, tu ești în România un pionier al discuției despre traumă, ești unul din oamenii care a adus cumva subiectul ăsta și l-a pus pe masă. Unde ți se pare că suntem în momentul ăsta? Pentru că ar putea cineva, uitându-se la știri și la cât de mediatizat e în momentul ăsta subiectul, să zică, bă, e mai rău ca oricând. Sunt curios dacă asta e și părerea ta sau dacă ți se pare că... Evident că nu este mai rău ca oricând. În primul rând, când ai spus că sunt unul dintre pionierii din zona aceasta, mi-ar plăcea să te corectez un pic, doar de dragul de a cumva păstra claritatea. Am fost printre primele persoane, da? Care am vorbit, adică a accentua înțelegerea traumei ca diferențiere de partea sănătoasă. Aș zice că cel puțin la momentul 2000, când m-am întors în țară cu această cunoaștere, nu mai era nimeni. Evident că se vorbea despre experiențele traumatizante, dar se vorbea foarte puțin. Și în niciun caz în direcția pe care noi o discutăm astăzi. Și de ce subliniez acest lucru? Pentru că întrebarea ta a fost dacă e mai rău azi decât altă dată. Da. Nu. Deloc nu este mai rău ca altă dată. Astăzi se vorbește mult mai mult despre asta. Atunci nu se vorbea. Atunci eram oprită din discurs. Atunci mi se spunea ce să spun. Atunci mi se tăiau. N-am mai acceptat să merg la emisiuni televizate, mai ales dacă nu erau în direct, pentru că mi se modificau cuvintele. Despre asta vorbim. Nu eram invitată în diverse zone pentru că ceea ce spuneam eu nu era comod. Vorbeai de un subiect delicat la început. Astăzi este delicat, altă dată era interzis.
Era inacceptabil. Era inacceptabil. Da? Altă dată trebuia să modelez astfel încât emisiunile să aibă ratingul care se dorea să-l aibă. Și atunci eu trebuia să-mi ajustez limbajul, ceea ce evident că m-a făcut să nu mai merg. Și am fost întrebată de curând, dar eu de ce n-am ieșit în mass media, dar eu de ce n-am făcut? Pentru că am refuzat să spun ceea ce oamenilor le plăcea să audă. De asta vorbesc, despre faptul că e o schimbare foarte radicală. Al doilea aspect pe care l-aș puncta a fost faptul că eram femeie, nu eram bărbat. Da? Și am fost acuzată de feminism. Am fost acuzată de faptul că modelez eu lucrurile. Acuzația de feminism, de parcă feminismul ar fi un lucru rău sau nesănătos. Da, pentru că a fost asociat, cel puțin de o parte din populație, da? Cu ideea de masculinitate. Femeile vor să fie ca bărbații. Și a fost asociată cu ideea că da, ca să pui astfel de subiecte trebuie să ai curaj. Și mi s-a spus, dar cum de ai atâta curaj? Dar cum te poți să te ocupi de așa ceva? Dar cum nu te doare sufletul de oameni? Păi mă doare sufletul de oameni, dar mă bucură când îi văd că se împuternicesc. Nu văd trauma și nu văd puterea din ei. Văd trauma și capacitatea omului de a-și reveni. Pentru că trauma este ceva ce fac alții cu el. După aceea, eventual, învață el însuși să-și facă lui însuși. Dar lucrurile sunt foarte clare în dezvoltare și în evoluție. Al treilea lucru pe care, de altfel, l-am primit, sigur, o să ziceți, e un compliment. Așa. Da? Dar cum vorbești tu cu lucrurile astea și totuși ai blândețe. Adică e ca și când dacă vorbesc despre lucrurile acestea, îți pierzi calitatea de om blând. Pentru că sunt lucruri dure. Sunt lucruri complicate. Asta cred că se leagă și de instinctul ăla de când aud că celălalt are o problemă, prima oară să-i zic, hai că nu e chiar așa rău, hai Exact. Care ajunge să invalideze suferința omului, de unde eu aș vrea să fie o încurajare. Asta e una. Și al doilea lucru este că noi n-am fost obișnuiți ca adevărul să se spună blând. Noi am asociat adevărul cu agresivitatea. Noi am asociat agresivitatea cu cei puternici, nu cu cei blânzi. Puterea cu cei agresivi și nu cu cei blânzi. De asta spun că de-a lungul timpului lucrurile s-au schimbat foarte mult. Da? Astăzi oamenii vorbesc despre asta pentru că în primul rând, nu mai poți să nu mai vorbești despre asta. Pentru că comunitatea internațională s-a maturizat. Și îmi vine să spun, s-a maturizat și odată cu mine, că aveam 26 de ani când m-am întors în țară vorbind despre lucrurile acestea. Cine să asculte o femeie de 26 de ani spun niște lucruri? În afară de cursanții mei care săraci erau obligați să stea la curs. Și în anul 2000, să punctăm. Exact. Că astăzi poate ar avea mai mult succes. Păi, astăzi am poate 200 de oameni la curs. Am început cu 8. Da? Adunați de prin cursurile de pe la facultate, care au spus, e super interesant ce ne spui și vrem și noi mai mult. Deci, de asta spun, nu e... Da? Plus, comunitatea internațională care a venit cu niște personaje și trebuie să ne uităm și să fim onești. Bărbați, în primul rând. Care au venit și au impactat domeniul și atunci și comunitatea mass media și toată, au venit și au urmat. Au creat breșa. Exact. Da? Și e o realitate, nu sunt supărată pe ea, deși nu întotdeauna îmi convine, da? Pentru că așa merg lucrurile, dar eu fac tot ceea ce pot să fac pe direcția mea. Și continui să fac exact în direcția pe care o știu. Vorbesc cui dorește să asculte, continui celor care doresc să aprofundeze și devin extrem de vorbăreață celor cu care vor realmente un dialog și o interacțiune consistentă. Altfel tac. Adică e o atitudine care, sigur, poate să fie pasiv-agresivă uneori, da? Mai ales pentru cei cărora le plac interacțiunile, da? De tipul acesta, dar nu... Uneori e foarte greu să-i spui unui om un adevăr.
pe care îl vede. Apropo de întrebarea pe care ai pus-o tu. Cum putem să ajutăm pe cineva sau sau nu, dacă este agresorului. să confruntăm agresorul. Da? Mă gândesc de 2 ori dacă să-l confrunt. Pentru că întrebarea este ce iese din această confruntare. Ce să spun, da? Ca această relație să aibă șansa să scadă în agresiune, nu să crească în agresiune. Nu spun că e simplu, nu spun că mi iese, să nu înțelegi nici tu și nici ascultătorii noștri, dar măcar îmi pun problema. Pentru că știu că agresorul, atunci când este în postură de agresor și își dorește agresiune, nu o să țină cont nici de delicatețea mea, nici de adevărul meu, ci dimpotrivă să le ia și o să le folosească împotriva mea. Deci aturile mele, indiferent care sunt acelea, un agresor le va folosi. Nu le va respecta, nu le va aprecia. Dacă nu îl prindem în punctul în care e și el pregătit, el sau ea, să iasă din, din dinamica aia, din și, tipul ăla de funcționare. Sigur, și depinde foarte mult de poziția în care sunt. Dacă sunt egală agresorului e una, dacă sunt superioară agresorului este altceva. Am alte pârghii de care mă folosesc. Și dacă sunt inferior... Dacă sunt inferior... Sigur trebuie să scotocezi după pârghii. Nu prea mai am pârghii. Exact. Da? Și acolo chiar trebuie să scotocezi bine de tot. Trebuie să caut pârghii. Pentru că s-ar putea să nu le văd de prima dată, dar măcar să-mi pun problema că există undeva. Și să le caut. Resursele pe care le am. Exact. Dacă sunt în situație, dacă nu sunt eu în situație, ci e cineva lângă, pot să fiu o astfel de resursă pentru oamenii de lângă. Exact. Și să caut pentru ea uneori. Pentru că ea e un pic mai greu să se miște, să se mobilizeze, să aibă energia necesară și claritatea necesară. Că veni vorba de asta, există un hotline pentru violență domestică, gratuit, confidențial, 0800 500 333. Există o serie de resurse pe care știu că le aveți și voi pe site pe istt.ro, broșuri. Exact. Și la evenimente, spuneam de acest femeie cu F de la Firesc, în care discut despre cum ar putea o femeie să nu mai fie atât de presată de toate așteptările asupra ei. Există cartea Anatomia Traumei de pe bookzone.ro. Și ce mai există și în universul Mind Architect, tot în sezonul 11, cel de-al 2-lea episod, e o aprofundare a factorilor adversi din copilărie, experiențe adverse din copilărie și respectiv factorii de protecție. Lucruri care ne pot da un plus de reziliență, la care ne-am uitat inclusiv din perspectiva asta de ce pot să fac dacă am un copil lângă căruia îi sunt, inclusiv dacă nu îi sunt părinte, dacă sunt unchi, mătușă, văr și așa mai departe, cum pot totuși să ajut să vin cu niște astfel de pârghii și niște astfel de resurse care să ajute persoana să se dezvolte mai sănătos pe mai departe. Uite, și mă mai gândeam pentru cei care sunt părinți de adolescenți și vor să nu dezvolte latura agresivă a copiilor lor. Noi am făcut o serie de webinarii gratuite, le găsesc pe YouTube. Super. Da? În care vorbim mult despre sănătatea mentală și mai ales despre partea aceasta relațională. Astfel încât părintele să nu devină și el în copleșirea lui agresiv cu copilul. Pentru că nu mai poate. Pentru că nu mai poate, exact. Adică formele de violență sau de agresiune neintenționate, dar la care aproape oricine poate să ajungă atunci când este copleșit și depășit de situație. Super. Le găsiți pe toate în descriere, dragilor. Diana, mulțumim tare mult pentru conversație. Mulțumesc și eu, sper să fi fost de folos celor care ne-au ascultat și ne-au urmărit. Așa îmi doresc și eu, să vă fie de folos sau să le fie de folos celor care poate au nevoie de ea, inclusiv dacă simțiți că este cineva din preajma voastră care ar putea beneficia de perspectiva asta, ne ajută un like, un share, să le trimiteți episodul ăsta, poate reprezintă încă o pârghie pentru ei, în primul rând ca să-și înțeleagă propriul comportament, poate să fie și asta un prim pas în a ieși din dinamica respectivă, să înțeleg ce se întâmplă și ce s-a întâmplat cu mine. Zi frumoasă, dragilor! Mulțumim! Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință.
Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.